O țară atât de frumoasă ca a noastră nu putea exista fără Bucovina. Peisaje unice abandonate de vânturile nordice, de mii și mii de ani, au făcut din acest loc un adevărat miracol pentru ochiul uman. Mulți s-au îndrăgostit pur și simplu de magia a ceea ce numim astăzi Bucovina. Săptămâna trecută m-am reîntors pe meleagurile frumoasei noastre bucovine, unde am avut plăcerea de a cunoaște istoria unei pensiuni și a unui om minunat care m-a convins că trebuie să-i trec pragul. Pensiunea Ioana din Sadova, o pensiune așa cum alta nu există. Cum a început să apară pensiunea Ioana Sadova numărul 1? E o poveste frumoasă, e pensiunea Ioana. Pensiunea Ioana a fost o idee așa spontană, pentru că nu a fost nimic premeditat, nu a fost o afacere gândită, calculată. Știți, orice afacere când pornești, îți calculezi și recalculezi și te gândești, o facem, nu o facem. De ce spun că e o poveste frumoasă? Pot să spun că ea s-a construit datorită domnului Rusu Gheorghe, fostul primar al Comunei Sadova, care a creat aceste loturi. Aici nu erau construite case. Și a creat o zonă, a creat 10-11 loturi de case pe care le-a dat tinerilor și fiilor satului, ca să folosesc cuvintele lui. Eu am locuit, sunt din Sadova. Aici m-am născut, am locuit până m-am căsătorit. Chiar și după căsătorie am stat un an de zile, după aceea am locuit 2 ani de zile la soacra, la socrii. La soacra, este soacra e socrii, ca zic, pentru că amândoi în valoare. Și după aceea am plecat pe drumul nostru, ne-am achiziționat, am cumpărat un apartament, ne-am mutat la bloc. Și domnul Rusu, primarul nostru, s-a întâlnit cu mama și a zis: doamna Bogătare, iată, noastră stă la bloc, în Câmpul, el fiu al satului, n-ar vrea să vină înapoi în comună, să-și facă o casă, sau așa. Avem acolo și loturi de casă care trebuie să le dăm tinerilor căsătoriți. Mama mi-a zis. M-am uitat frumos, zona mie mi-a plăcut, eu am văzut potențialul, o zonă foarte liniștită, intimă. Are un peisaj frumos, este pe malul râului Moldova. Priveliștea, dacă ați observat, deci de la balcon ai muntele în față, apa și muntele, cascada și muntele. Adică eu știam că aici va fi un loc frumos, pentru că mie îmi place. Totdeauna trebuie să gândești o afacere, adică fără ce ți-ar place ție să primești. E o chestie pe care eu m-am ghidat. Dar sunteți și aproape de Tranzara. E aproape de toate obiectivele turistice din zonă. Deci dacă ați observat, este la intersecția cu Moldovița, Da. Sucevița, Da. Batra Dornei, Tranzara-Rău, Gura Humorului, toate obiectivele turistice. Deci aici, în mod normal, ai ieșit la sensul giratoriu. E punctul. Și te gândești, astăzi ce facem? Mergem la mănăstiri, Moldovița, Sucevița, venim pe partea aia, se poate veni prin Gura Humorului, Cacica. Deci aici, propriu-zis, dacă pleci de aici, studiezi aici punctul de plecare, poți să faci o roată, să faci toate mănăstirile, să vizitezi toate mănăstirile și te întorci pe la Gura Humorului și vii înapoi. Poți să mergi pe Tranzara-Rău, să ieși în Câmpul moldovenesc, să te întorci, să fii în același loc, și Batra Dornei, care la fel te poți duce pe European, la Batra Dornei, faci stânga și vii pe Chiril, pe Tranzara-Rău și ai coborât în Bojoreta. Adică sunt și trasee care poți face. Și e frumos acolo. Da. Bine, e frumos peste tot, că nu pot să spun un loc anume. Este. Păi, sunt trasee. Ca să subliniem, Tranzara-Rău este al treilea, după Transfăgărășan, Transalpina și acum a apărut și Tranzara-Rău. Este proaspăt renovat, este are nu știu câți ani, sunt 2-3 ani de când a fost asfaltat, avem un drum impecabil, să mergi cu orice mașină,
până la Pietrele Doamnei. Sunt trasee montane, foarte bine marcate, adică pentru iubitorii de munte. Dar și multă liniște. Și mă uit aici la noastră, sunteți așezat pe pensiunea chiar lângă o apă, chiar lângă cascadă, chiar lângă o linie ferată. Aveți ceva ce nu știu ce lipsește acestui loc. E o locație liniștită. Nu mai cine cuvinte, e liniștită. Aici chiar ai liniște, ai intimitate. Da. Adică nu ești nici în mijlocul satului ca să zici că deranjezi și aici poți să dai volumul la o box un pic mai tare. Dar nu sunteți nici de lume, pentru că aveți și wireless și funcționează perfect. Nu, suntem în comună. Niște Sunt locuri frumoase, să știți, sunt foarte multe. Deci dacă veniți aici, aveți cu ce să vă umpleți timp. Chiar nu vă plictisiți. Dar spuneți-mi un lucru peste care eu nu vreau să sar. Ați întâmpinat probleme în construcția pensiunii? Sau mergând, pentru că dumneavoastră ați început ideea aceasta de familie printr-un proiect? Așa este, dar probleme sunt în absolut tot ceea ce noi încercăm să facem. Inevitabil vor fi și probleme, vor fi greutăți, nu neapărat probleme. Vor fi greutăți care trebuie analizate și depășite. Bun, am avut sprijin din partea autorităților. Deci avem, adevărul, știți cum e la noi, oamenii sunt buni, sunt sufletiști, te ajută, adică nu sunt oamenii ca să fie răutate, invidioși, să nu te... Nu degeaba se spune la noi în satul cu oameni frumoși. Este o carte scrisă de Dragoș Vicol, Satul cu oameni frumoși și la chip și la suflet. N-am citit-o, dar am să o citesc. Să o căutați, eu am să încerc poate până pe cazul dumneavoastră să găsesc un exemplar, să văd dacă vă pot dărui. Este chiar adevărat. Adică aici te-ai dus, ai bătut la ușă și chiar găsești sprijin. Nu știu cum e în alte părți, nu pot să mă dau eu acum expert, că am umblat și am așa, dar la noi chiar oamenii sunt primitori, da. Bucovina, în general, este o zonă unde oamenii sunt buni. Eu v-aș da un singur exemplu ca să înțelegeți totul din ce am putut eu să zic. Aici avem o agropensiune. Ați observat, fără recepții, fără recepționer, adică noi locuim alături, aici este pensiunea. De multe ori eu mai am și alte câte treburi începute și nu sunt. Ați ajuns dumneavoastră la pensiune și mă sunați. Am ajuns, avem o rezervare noastră. Nici o problemă, intrați, cheia este noastră, totul e pregătit, jos aveți timp, bucătăria, simțiți-vă ca acasă. Cumva ei să miră, adică, bine, sunt oameni care te condamnă. Ar vrea primiți, să fie cineva, normal așa ar fi logic să zicem, dar noi mergem pe sistemul încredere totală. Și mulți apreciază chestia asta. Adică eu văd încredere, îl primești acasă și dai chire de la casă pe tine, te simți acasă. Pensiunea noastră are totuși supraveghere, nu e chiar sat fără câini, dar îi dai un intrat, îi dai încrederea totală. Nu trebuie neapărat să stai cu ochii pe el, să-l urmărești ce face, ce a spart, unde... Nu, dacă îi dai liniște, intimitate, omul se simte bine și te mai caută. Dacă stai și după gol și vezi ce-a făcut aia, ce-a făcut așa, v-am spus, fac cum mi-ar place mie să găsesc. Vă ofer cum mi-ar place mie să mi oferiți. Și atunci știu că nu dau buși mare. Lumea reticentă, într-adevăr, sau cel puțin era, poate acum nu mai este, când auzeau de fonduri. E o chestie falsă, pentru că e simplu, adică vine cineva, îți oferă 100.000 de euro, să zicem, și nu ți mai cere înapoi. Cine? De ce să nu iei? Adică dacă ai o idee bună și crezi în ea, păcat. Și eu am citit, sunt la curent cumva cu tema asta, foarte mulți bani s-au întors, nu s-au finalizat proiecte.
Da, poate, nu știu, lumea reticentă. Într-adevăr, este un pic umblat. Sunt niște documente, trebuie să obții avize, autorizații, dar nu te speriat, adică normal cumva, zic eu. La urmă, dacă nu poți sau nu ai timp, sunt firme de consultanță, sunt persoane care au făcut contracte plătiți sau au făcut tot și trebuie să faci. Sunt cheltuieli eligibile, nu trebuie neapărat să scoți bani din buzunar, tot în banii aia plătești. E păcat, eu încurajez pe toată lumea care are o idee bună și crede în ea să acceseze, pentru că e păcat. Vin bani, îi avem și dăm înapoi. Asta e adevărat. Când noi am plecat cu ideea asta, am avut terenul, m-a spus, dacă, cum m-a întrebat atunci, domnul primar, dacă nu vreau, ideea era pentru casă, pentru unul din copii. După aia au apărut fondurile, zic, hai să facem o pensiune. Am făcut un proiect, am scris un proiect împreună cu, am căutat o persoană, un consultant. Am depus proiectul, s-a aprobat proiectul, am semnat contractul și n-am avut ce face, trebuie să încep pensiune. Adică cumva am mers așa, ia că avem și contractul semnat, ia că trebuie să facem și pensiunea. Și n-am dat înapoi, am făcut-o și nu pare rău. Pentru că chiar funcționează. Adică este o afacere de familie care chiar funcționează. Dacă te ocupi și știi cum să primești turiștii și cum să-i încânți, chiar funcționează. Vreți să mă aduceți îmbunătățirea acestei pești? Da. Eu vă întreb pentru că ea are totul. După părerea mea, cam tot ce își poate dori cineva. Să vă spun... Mă rog, mai sunt și pretențioși. Asta vreau să știu. Absolut, dar bine, niciodată nu o să poți să împaci pe toată lumea. Deci nu poți să fii perfect. Da, noi încercăm, stăm acolo la limita de sus, vrem să fim cât mai sus. Dar să vă spun cum e, când sună un turist, da? Avea două întrebări. Acum, de o perioadă, să zicem, cam de un an de zile, apare și a treia întrebare. Primele două întrebări știți care erau, probabil știți. Camera are baie? Da. Are balcon? Da. Era ok. Prețul îl vedea pe site sau mai întreba o dată, dar dorim o rezervare la pensiunea noastră. Ei, mai nou, Așa, care e a treia întrebare? apare și o a treia întrebare. S-au propus, a dispărut una din cele două. Acum a propus, nu prea mai sunt pensiuni cu camere fără baie. Majoritatea s-au adaptat pentru că cerințele au crescut, lumea vrea confort. A treia întrebare, aveți ciubăr? Opa, o dată, de două ori, de trei ori, aveți saună, aveți ciubăr, aveți piscină. Lumea vrea încă ceva în plus, pe lângă cazare. Mai vrea să-și ocupe un pic din timpul liber și urmează, următoarea investiție este să facem o saună, un ciubăr și un foișor. Un foișor care să fie complet echipat cu o plită, un grătar, un motor, o ghivetă, unde să poți să-ți prepari, adică te-ai dus, te-ai cumpărat mici, ceafă, cârnăciori, ce își face, fiecare vrea să facă un grătar la munte. Corect. Și indiferent cum e vremea, că e foarte, foarte cald, că plouă, un foișor, ți-ai făcut, ți-ai aranjat, stai, poți să ieși afară De acord. la mese, poți să... Adică trebuie să creezi condiții, v-am mai spus, repet chestia asta. Fă pentru ceilalți s-ar putea ție să găsești și atunci nu mai cum să dai greș. Iar fiind eu, dacă m-aș duce într-o zonă cu prietenii, cam așa aș vrea să găsesc. Și atunci, e simplu, ideea nu e grea. Urmează să faceți un ciubăr, urmează să faceți un foișor. Un foișor și o saună. Și o saună. Da. Eu nu vă vând ce vreau eu. Eu vă vând ce vreți dumneavoastră. Adică dumneavoastră... Cât de frumos și E cât de simplu. bine. Ăsta este adevărat. Cererea. Eu caut ceea ce mă interesează. Și dumneavoastră îmi oferiți exact ceea ce mă Eu interesează. trebuie doar să am informația, să aflu ce vă interesează și să aduc acel ceva. Poftim. Știu că te interesează asta. Eu o am. E perfect. Păi să vin eu cu altceva, eu am asta. Nu mă interesează. Și eu să caut omul care să-l intereseze ce am eu. Greu. Un drum... Merge pe drumul drept, pe varianta simplă. Exact. Și varianta simplă și drumul drept e acela în care vreau să văd acum ce aveți dumneavoastră. Ce avem... Haideți să vedem. Haideți să vă arăt.